prieteni, eu sunt Tom, alături de prietena mea Jane. Bună! Eu astăzi ne-am luat pe Finn și Sid mai departe. Și pe Cindy, un zombie, care ascunde un secret. Uitați, haideți să vă arăt. Fiecare, nu știu dacă se vede, fiecare zombie ascunde o surpriză, în fine. Da, o surpriză. Am dat 6,90 lei cu el. E la reducere. Și pe Finn am dat 20 de lei. Din 60. A fost la reducere. Să vă duceți și voi la nori, asta vi luați. Ok, încep tu? Încep eu? Încep eu. Ok. Mă dau la o parte. Așa, ok. Păi să începem să le facem pe Finn. O secundă. Așa, păi... Ok. Să desfacem. Dom. Și acesta este Finn. Este atât de tare. Acesta este pantofi. Ok, aici e sabia, să o scoatem. Așa, să desfacem. A fost sabia. Atacați! Hei, Jane, vină puțin. Imediat. Sabia, iar Finn. Așa, să-l desfacem și pe Finn. Ok. Salut, eu sunt Finn. Bună, Finn, eu sunt Tom. Unde e sabia mea? Aici. Mersi. Ok, după câte vedeți, își poate în doi picioarele. Hai mă, tu aici. Ok, văd că nu poate. Ciudat. Și nu merge. Ori defect, nu știu ce are. Da, e foarte tare. Auzi bine, tu ai picioarele ciudate puțin. Nu, gata, ca nu. Mă sprijinim de pe el. Și aoleu. Da, am uitat să vă arăt. Aici cea mai era la magazie. De data viitoare filmăm pe Jake. Cu Bim. Imediat. Așa. Aici sunt eu cu zombie-ul meu. Așa, o cheamă Cindy și pe spate mai sunt încă 19 cu ea. Cu ea 20. Ok, bine, să vedem ce ne ascunde acest zombie. Zombie, în fine, cum se spune. Ok, aici nu mai știu ambalajul, cheamă Cindy, nu știu cum. Ok, să desfacem pe Cindy. Wow! Și atât de tare. Ok, aici e Cindy. Zombiul nostru. Nu miroase îngrozitor. Da. Teamăning. Ok, hai să desfacem să vedem ce ascunde. Wow, cât de tare! Dacă puteți vedea, pe sub ascunde un schelet. Wow, nu e așa că e super? Și așa este doar o fată zombie. Hei, Finn! Ia distrează-te puțin cu ea. Da, hai să ne distrăm. Ok. E greu să mă desfac în două. Dar iau de la capăt, o să fiu deja desfăcută eu. Uite așa. Ce? Aia! Wow! În fine. Uite să mă... Da, e foarte... Da, știu, este foarte tare. Wow. Nu ne așteptam la așa ceva.
o să ne mai luăm de ăștia. Ok. Păi acesta a fost și videoclipul de azi. După câte știți, am mai făcut videoclipul azi. Păi, da, asta a fost pentru astăzi. Păi ne vedem și data viitoare la Desfaceți cu Tom și Jane. Pa!